Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, perioada cuprinsă între 15 și 21 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și haideți să începem, dragii mei, această lectură generală, colectivă, pentru voi, ce vine, sau ce este important de știut, mai bine zis, de către voi, dragilor din Gemeni, în săptămâna 15-21 decembrie. Ce trebuie voi să știți, dragilor? Cer scuze pentru vocea mea, care nu este la capacitate maximă, nici nu prea a fost în ultimele 2 săptămâni. Așa că, da, suntem în perioada răcelilor, gripelor. Eu încerc să fac cât pot, de mult, de bine. Sper să nu existe niciun fel de inconvenient, să mă auziți bine, să mă înțelegeți. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna în săptămâna 15-21. Un mesaj aleatoriu. Dragilor, se pare că veți avea o pasiune pentru un scorpion posibil sau cineva care, da, este o dorință a unei energii feminine. O pasiune pentru cineva care își dorește ceva, posibil să aibă legătură cu zodia Scorpion. Da, un mesaj aleatoriu. Noi revenim la lectura noastră generală. Ce este important de știut pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 15-21. Dragilor dragi, să știți că lucruri frumoase vin. Se pare că sunteți pe punctul în această săptămână, 9 săptămână din decembrie, sunteți pe punctul de a negocia. De a negocia un lucru pe care voi vi-l doriți foarte, foarte mult. Foarte, foarte mult. Și eu aș mai spune că e ceva legat pentru unii dintre voi de cosmetică, în general tot ce ține de partea asta frumuseții, modă, cosmetică, coafură, are legătură cu frumosul sau cu expansiune relaționată cu acest domeniu. De asemenea, haideți să luăm cu numerele, avem 36, avem 10, avem 40, 4, 1 și 9. Numere care vă pot rezona cu voi într-un anume fel. Și eu aș mai spune că există o dezbatere, o discuție în care voi veți excela, ca să zic așa. Veți avea acea măestrie de a negocia, mai ales pe partea asta a muncii. Mai ales pe partea muncii, e posibil lucrul ăsta să vă ajute foarte mult, această artă a negocierii să vă ajute să ajungeți la o foarte bună înțelegere, în așa fel încât voi să primiți acest cadou, acest lucru care pe voi vă interesează.
sau să primiți acea recompensă, acel beneficiu sau acel favor din partea cuiva, dar care, cum am mai spus, poate avea legătură cu tot ce ține de industria asta înfrumusețării, tot ce ține de frumusețe, dacă vorbim de carieră. Dacă nu, putem vorbi pur și simplu de o reușită la nivel profesional. Și chiar la nivel bănesc, aș spune. Chiar la nivel bănesc apare posibil o recuperare de niște bănuți, iar dacă vorbim de partea amoroasă, sunt mai ales pentru cei singuri. Pentru cei singuri e posibil să obțineți înțelegerea unei întâlniri. Va fi ca un cadou pentru voi, pentru că e ceea ce voi ați așteptat. Cum de asemenea chiar și cei care sunteți într-o relație veți avea aici o înțelegere foarte bună vis-a-vis de ceva ce pentru voi sună super perfect, super bine. Nu e o săptămână rea deloc. Nu e o săptămână rea deloc. Haideți să vedem ce ne spune și acest tarot, Oșozenia, să vedem ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 15-21 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 15-21 decembrie. Ia să vedem. Acum, haideți să le punem pe toate și comentăm. Situația voastră actuală nu este una care să vă mire, pentru că abilitatea gemenilor este aceea că au această, spuneam eu acum ceva la niște lecturi în urmă, că se spune despre zodia Gemeni că au două personalități, una cu care se nasc și alta pe care o arată, pe care și-o construiesc ei în funcție de relațiile lor sociale, da? Și e ca și cum ar avea două persoane într-una singură. Avem în acest moment, sunteți oarecum în această ipostază, ca să zic așa, în care aș spune că nu o văd neapărat e un 7 de spade, dar încerc să nu o văd într-o variantă negativă. Da? De ce? Pentru că probabil că sunteți într-un moment în care meditați foarte bine înainte de a face un anumit gest, înainte de a acționa într-un anumit fel. E posibil ca voi să fiți în acea fază în care să vreți să fugiți înainte de a înfrunta o anumită situație sau o anumită problemă în mod direct. Vă simțiți oarecum un pic vulnerabili, fragili și încercați oarecum să scăpați dintr-o situație sau dintr-o problemă sau dintr-o relație, de ce nu, dar într-o manieră cât mai bună. Da? Poate că alții dintre voi sunteți într-un moment în care vreți să faceți lucrurile în maniera voastră, ceea ce nu ar fi nimic rău, dar să nu uitați că cumva lucrurile trebuie făcute corect. Cum de asemenea alții dintre voi sunteți mult mai precauți la anumite persoane în care viața, situațiile v-au dovedit că nu prea mai puteți avea încredere în aceste persoane. Putem vorbi atât de o lipsă de încredere vis-a-vis de șefi, colegi, angajați și așa mai departe,
Dar de asemenea apare, așa cum am mai spus, acea fază, acea situație în care parcă ai vrea să fugi înainte să înfrunți o anumită problemă și porți o mască. Porți o mască. Mare atenție, avem și un avertisment pentru cei care vă faceți, cum să spun eu, veacul sau vă ocupați pe partea asta politici. Există o predispunere în această săptămână să promiteți și să nu puteți să vă țineți de promisiuni. Așa că mare atenție, se cere corectitudine în această săptămână. În special cei care aveți această legătură cu partea asta politicii. Ce se ascunde, ce nu puteți voi vedea? Faptul că există oportunități înșelătoare, dragilor. Mare atenție la ce alegeți, pentru că pot fi repercursiuni pe perioade lungi de timp. Ar trebui să știți în această săptămână să faceți diferența între ce este fantezist și irealizabil, dar și vis-a-vis de realitatea din teren. Ceea ce voi nu vedeți este că de multe ori pentru a lua deciziile cele mai solide și pentru a evita blocajul, este bine să evaluați șansele în primul și în primul rând și să vedeți ceea ce într-adevăr se poate duce la îndeplinire sau nu. Ceva ce este realizabil și ce nu este. Aș spune că ceea ce voi nu prea vedeți în această săptămână, nu reușiți să discerneți ce e bun pentru voi, dar e ca un moment de tranziție. Nu vă grăbiți totuși. Nu vă grăbiți și pentru a putea decide cât mai bine, domne, ce obiectiv, unde mă duc, de ce mă apuc să fac. Dacă lucrurile sunt foarte roz, colorate, așa, totuși luați-vă acea măsură de precauție, indiferent că vorbim de muncă, de bani, de relații, indiferent de ce vorbim. Pentru că ele, într-adevăr, pot apărea pe parcursul acestei săptămâni, să apară variate opțiuni sau drumuri profesionale care sunt disponibile pentru voi, dar nu toate sunt viabile sau benefice pe termen lung. Da? Așa că luați-vă timpul necesar să vedeți ce este real, ce este benefic pentru voi, indiferent de ce vorbim, de ce aspect al vieții vorbim. Ce este important pentru voi în această săptămână? Pentru voi este important un nou început, din câte văd eu aici. Probabil că această negociere este importantă pentru voi. Este un paș de monede, dragilor. Aș spune că va fi un lucru pe care voi îl veți vedea. Și se pare că vreți să acționați, vreți să obțineți anumite informații necesare vis-a-vis poate de un studiu care să aibă legătură, cum am văzut, poate cu aceste, nu știu, tot ce ține de frumusețe. De asemenea, putem vorbi de pur și simplu de un nou început profesional. Problema, dragilor, la această zodie este că voi sunteți destul de schimbători și vreau să fac asta acum, vă apucați să faceți, dar pe urmă curiozitatea voastră și cum să spun eu, faptul că nu stați locului nicio clipă și vreți să cunoașteți mai mult. Da? L-aveți pe Mercur care vă îndeamnă să faceți aceste lucruri. Ce este important pentru voi, ceva nou, să vină mereu ceva nou, nu sunteți acea energie care se plafonează. Da? Voi sunteți mutabili, sunteți de aer.
Da? Voi sunteți cei care se află că în momentul în care se închid anotimpurile, când începe ceva nou, mereu. Da? Așa că vreți ceva nou, acea nouă aventură, ca această nouă aventură, aceste lucruri noi să vină în viața voastră în această săptămână. Ce ar trebui să știți? Foarte interesant, aveți foarte multe cupe. Este ceva de suflet, este ceva care vă creează o anumită stare, o anumită emoție. Și aș spune că sunteți chiar la un început, să știți. Trebuie să știți că acest nou început pe care voi vi-l doriți și pentru care sunteți dispuși, mare atenție, de multe ori sunteți dispuși să faceți lucruri poate mai puțin corecte, dar această șansă acestui nou început va veni în această săptămână. Și e un mesaj tare pozitiv, mai ales când vorbim poate de dragoste, de sentimente, dar de asemenea este un mesaj pozitiv pentru că pot veni avansări în carieră, noi șanse de care voi să profitați și să vă duceți la bun sfârșit. Da? Și de asemenea de noi joburi, un câștig poate să vină de bănuți, că vine din întâmplare, că vine cu o mărire sau vă pune ceva bănuți în plus, e binevenit. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, ceea ce trebuie să știți este că relația se poate îmbunătăți. Apar reînnoire de sentimente pentru cei care aveau nevoie de acest lucru, iar pentru cei singuri se pare că o nouă relație este foarte aproape de voi, să apară așa la orizont. De ce trebuie să țineți voi cont, dragii mei, în această săptămână? Trebuie să țineți cont că sunt lucruri care nu trebuie să le mai cărați după voi, mai ales emoțional vorbind. Acest 8 de cupe spune că atunci când nu obții ceea ce tu îți dorești, poate că de multe ori și lumea poate nu vă înțelege, dispăreți, te îndepărtezi, dar nu o faci pentru a face rău, poate. O faci tocmai pentru că parcă nu vrei să distrugi totul. Alții o pot face pentru a se simți mai mult în siguranță. Cert este că de ce anume trebuie să țineți voi cont că sunt lucruri la care într-adevăr trebuie să rămână în urmă și să nu le cărați după voi. Da? Posibil să apară un job unde este necesar poate să te muți. Sau poate că îți vine vreun job, un interviu, un job, și să nu fie neapărat ceea ce tu cauți. Să-ți apară această șansă, dar să nu fie neapărat ceea ce tu cauți. Da? Unii dintre voi poate că veți vrea să căutați noi forme de a obține bani pe cont propriu. Și atunci să vedeți, să-mi asum aceste riscuri sau nu. Cum de asemenea putem vorbi de partea amoroasă în care tu decizi dacă termini o relație sau nu, indiferent cât de mult timp a durat această relație. Știți cum e? E atunci când aștepți acel moment potrivit să iei o decizie. Și tu zici mereu, nu e acum momentul, nu e acum momentul, dar de fapt niciodată nu există un moment bun. Momentul cel mai bun e atunci când ești pe deplin convinsă că aia trebuie să faci și să-ți asumi acest lucru. Care este sfatul cărților, dragilor, pentru voi? Avem transformarea, un arcan major, care, paradoxal, vă aduceți aminte, au căzut niște cărți
din acest oracol Belin, Rosbel, îi mai spune, unde aveam de-a face cu zodia Scorpion. Încă o dată avem zodia Scorpion, dragii mei. Sfatul cărților, care este acela de acest arcan arată începuturile, acel început al lucrurilor care sunt în schimbare, care sunt în transformare, acea tranziție, ceva se va transforma la voi, dragilor, în această săptămână. Veți realiza, poate chiar prin contactul cu vreo zodie a Scorpionului, cu o persoană, cu o energie care are această zodie, sau mai ales, în special cei care aveți, poate, și un ascendent în zodia Scorpion, cu atât mai mult. Este o săptămână a transformării, o săptămână în care anumite lucruri capătă un sens mult mai profund, dar în același timp îți schimbă modul în care vezi lucrurile, în care vezi oamenii, în care abordezi situațiile. Și cam acesta este și sfatul acestor cărți. Care este mesajul grădinii sufletului pentru voi, dragilor? Avem numărul 14 sau numărul 5 și spune așa: chiar dacă poate să vină un drum dificil, cere ajutor, învață, pentru că toți suntem interconectați. Nimeni nu este singur, indiferent cât de dur ar părea sau cât de ireal ar părea acest lucru. Dumnezeu lucrează prin oameni, suntem interconectați între noi. Că față de unii simțim o anumită energie, că față de ceilalți simțim o altă energie, dar suntem conectați între noi. Și vin momente în viață în care, chiar și atunci când ne este greu și indiferent cât de orgolioși am fi și de mândri, trebuie să cerem ajutor. Dacă nu o facem celorlalți, cu siguranță o facem divinității, universului, pentru că simțim nevoia de sprijin, simțim nevoia de ajutor. Așa că, dragilor, chiar dacă drumul vi se pare poate unul destul de greu, destul de dificil, nu ezitați, cereți sprijin și învățați lucruri noi. Pentru că de la ceilalți, da, învățați lucruri de la ceilalți, că este acea legătură pe care, energetică mai ales, pe care o avem noi cu noi înșine și cu ceilalți din jurul nostru. Bun, dragii mei, cam e posibil să, apropo de numărul acestei cărți, voi să fiți, cifra 5 e guvernată paradoxal de guvernatorul zodiei Gemeni, de Mercur. Este o energie feminină, care ne vorbește de inteligență, ne vorbește de curiozitate, de rapiditate, de libertate, dar în același timp e acea energie schimbătoare, care ne dă câteodată de furcă. Vă aduceți aminte, e și un cântec, au scos nu mai știu ce formație, nu vreau să greșesc, dar atunci când e Mercur retrograd, am văzut ce se întâmplă, nu? Tocmai, poate pentru unii dintre voi lucrurile nu stau tocmai bine, dar asta nu înseamnă că totul se sfârșește aici și acum. Da? Sunt lucruri, energii care se schimbă și în special din care noi avem de învățat și să nu ezităm, să nu evităm să cerem sprijin, să cerem ajutor atunci când simțim că avem nevoie de unul. Bun, dragilor, vă mulțumesc pentru atenție. Eu vă doresc o săptămână cât mai minunată, cât mai bună. Până data viitoare, când ne vom revedea, sper din tot sufletul cu vocea mea normală. Eu vă mulțumesc pentru atenție și dorindu-vă toate cele bune, desigur, și să fiți iubiți, dragii mei.